Bine v-am regăsit la un nou episod, de data asta cu The Easter Event și uitați ce avem noi. Ce se buguiește. Bun. Avem un The Easter Bunny legendar. Și vrem să mai căutăm ouțe. Să vă explic în ce constă acest update pe Pet Simulator. Tu trebuie să găsești animăluțe de Paște și uitați ce am eu. Trebuie să mă duc să mai fac din ele gold pentru că am 136 și eu nu am mai multe sloturi decât 136. Sigur, dacă... Ce? Stai. Patrick Hatched exclusiv Starfall Dragon Pet Congrats. Ia să vedem noi ce este acesta. A luat, e foarte norocos, a deschis un nou și a picat minunea vieții. Poate am deschis și altele. Încă sunt răcit, după cum observați. Aia este, ce să facem, sunt răcit. Wow, sunt răcit. 1, 2, așa, avem de ăștia. Și noi, în episodul de astăzi, vom face, practic, The Trade-omul. Omul meu. Ce? Păi stați, că vreau ofertă. Ofertă. Îi dau niște pețe așa. Da, am cam mult lag, deci el credea că îi dădeam doar acelea. Deci nu prea pot să fac trade-uri cu lag. Aia este, da. Ce să facem? Avem de-astea. Avem rațe roz sau cum or fi. Pui, ori pui de găină, ori rațe. Nu știu și nu sunt sigur. Dar eu cred că sunt pui de găină. Pentru că ia să vedem noi ceva. Stați. Ne uităm aici și cum se numește. Green Marshmallow. Da, nu poți să-ți dai seama. Mă jur că nu poți să-ți dai seama. Aia e, da. O să combinăm aici aceste peturi și o să punem Am combinat toate peturile și vreau să văd ceva. Îmi mai trebuie doar un gold pink marshmallow de acesta. Ca să fac unul rainbow. După cum vedeți, am multe animăluțe rainbow aici. Să scrieți în comentarii cât costă acesta, The Easter Bunny Gold. Deci, The Easter Bunny Gold cu Agility 3. Deci nu contează Agility. Că e foarte rar. Adică e legendar Gold. Și vă voi arăta cum funcționează chestia cu ouăle. Te duci în lume random și iei ouă. Da? Dacă vrei să bagi bani, eu nu bag bani. Dar că dacă vrei să-i bagi, te duci, uite, cel mai bine îi faci așa. Te duci la Teau și trebuie să cumperi VIP-ul pentru această zonă. De ce? Dacă te duci la Trading Plaza, aici ai ouă infinite, de fiecare. Bine, și aici e lumea normală, doar că la Trading Plaza se spawnează mai des ouăle sau astea. Deci este foarte bine, dacă vrei să investești cumva bani în momentul ăsta în Roblox, îi faci așa. Și o să faci rost de cât mai multe gemuri. Sau, că te costă doar 400 Robux.
Bine, doar 400 Robux și undeva 200 de lei, dar dacă vrei să faci asta, e cea mai ieftină chestie de pe Pet Simulator. Și cam din toate jocurile. Pentru că aici sunt puse și prețuri ok, adică totuși. Și da, cam asta este prezentarea. Vreau să vă arăt și cum se strâng ouăle. Eu am strâns foarte multe, e ușurel să strângi, nu spun că e greu. Trebuie să ai și mult noroc, nu mult, dar trebuie să ai noroc să se spawneze sau să se pună, nu știu cum se spune în română. Am rimat de 5 ori, bravo mie, sunt de 2 lei. În fine, punem aici Ultra Lucky, Super Lucky și căutăm ouă. Cam în asta cum stă și update-ul. Dacă auziți niște hârjuiri, mama mea îmi taie un morcov în momentul ăsta, pentru că eu sunt fan morcovi. Și la chestia că eu sunt fan morcov pot să vă spun că de aia. Ca să știți că de aia. Mâine la 4 dimineața mi se face un pet. Doar că eu nu mă scol la 4 dimineața și undeva la 8. Sunt în vacanță și de-aia nu merge netul bine, da. Și da, de la 8 mâine o să iau niște peți de la Dark Matter și o să pun acești peți de Easter Event. Bine, Easter Event, Easter Update, cum vreți să spuneți. La Dark Matter. Și o să coste mama mia Dark Matter făcuți. De exemplu, ai pus pe pauză, da? Nu. Da. Sunt foarte răcit și îmi trag, știți voi ce în... pentru că l-am cu altcumva. Ce în Spawn World. Să vedem unde, da. Deci s-a spawnat un nou fix când făceam episod. Am un noroc, mama mia, deci da. Să vedem unde e. Poate scrie ceva pe cea, dar nu cred. Că e ceva așa de simțit încât să... Dragoș, hai să vedem cum vorbim, că nu o să-i mai lase părinții să se uite la Am spus simțit, nu altceva, da? Simțit, nu am spus altcumva. Uite, l-am găsit singur, de ce bine. Și o să ne dea, bine, de obicei îți dă aia, e cu cea mai mare șansă, undeva la 90%. Apropo, nu o să pun pentru copii mami din cauza că vreau să scrie și pe chat cum e bine, cât costă peții, că altfel, da, eu nu prea mă uit, nu prea înțeleg ce scrie pe acolo. Nu știu unde să mă uit la prețurile de peți, da, nu e pe pauză episodul. Și da, e cam ciudat ce fac eu aici, dar așa fac eu. Glumesc. Nu fac așa eu în fiecare secundă a vieții, că altfel eram nebun. Da, hai că se sparge și acest ou în 5 ani, că de ce nu, de ce nu, care s-a pus aici de când făceam episod, adică nu e ceva gen am stat vreo 20 de minute cu tot cu chestia că am combinat peții, 20 de minute în episod și uitați că se spawnat oul. Haideți să vedem ce ne dă. Normal ar fi de Easter bani, pentru că avem și lucky-uri activate. Hai mă, peste suc. E bine și așa, doar că asta este. Bine, nu pot să mă plâng că am 1000 de Easter bani, dar da, ignorați ce spun eu acum pentru că nu prea este important.
Și cam atât și cu acest episod. Pa, pa!